Paciento, 50 de ani. Vorbesc și vorbesc și vorbesc și nu mă mai pot opri de vorbit. Are același coșmar în fiecare noapte. Și la sfârșit îmi vine o notă de plată mare, mare. Hipotalamus. Negativ. Și aici mă trezesc. Dar unde e colega? Vai. Coșmar. Trebuie să luați 3 numere preferate și coșmarul o să dispară. Ia haideți împreună să le alegem. Doar 3? Și cu doamna Tatiana aș vorbi. Puțin mai jos. Și cu doamna Maria aș vorbi. Doctore, eu vreau mai multe. Credeți-mă, 3 numere este foarte mult. 3 numere. Colega, să-i fim serioși. 1 milion. 1 milion de numere în rețea, nelimitat. Valeriu, bodybuilding. Și cu el vreți să vorbiți? Doamnă, nicio problemă. Gata cu coșmarurile. Vă prescriu ceva nou, mult mai bun. Conectează-te la noile abonamente Multicell. Acum, de la 60 de lei lunar, ai minute incluse cu toată Moldova, din care suni internațional la preț de apel național, vorbești în roaming și ai convorbiri nelimitate cu peste 1 milion de abonați Multicell. Și ca să întărim imunitatea, adăugăm o doză dublă de internet. Alege un abonament nou mai bun, întotdeauna mai bun. Multicell.